Salut, bine am găsit la un nou episod, eu sunt Ianis. Aici cu sora mea Maia și este a treia tentativă de episod. Maia? Da, cred că Maia... i-a sunat telefonul Maia. Și avem aici... este lumea mea și al Maia, dar am zis să facem și un episod. A treia tentativă. N-am avut spațiu, primul episod. Al doilea am făcut episodul. N-am avut spațiu să editez și am șters din greșeală episodul. Și acum a treia tentativă. Tipic Ianis. Maia, zici și tu ceva. Pentru că nu te cunoaște. Păi, am zis tipic Ianis. Da, zici tu. Cum te cheamă? Zor de seamă. Cum te strigă? Mama Liga. Hai să nu mai vorbim așa. Bine, hai să... Pe unde era mina mea? Vino aici. Dacă vrei să vezi mina ta era în partea asta. În partea asta, așa. Bine, aici era mina mea. Ce găsi? Bă. Și azi facem, eu deja am găsit în cele două episoade 22 de diamante. 22 de Eu diamante. sper să nu mai găsească apă în Minecraft. Da, pentru că eu găsesc de obicei diamante în apă. Ce pică? Eu iubesc apa în Minecraft. O să te omor într-o zi. De ce că eu găsesc Că te urăsc. Urăsc Minecraft-ul, o să mi-l dezinstalez. Lapis. Nu-i cărbune? E lapis. Aoleu, nisipule. Lasă-mă în pace. Mai cu gravel-ul. Bă, și aici. Of. Eu am zis cu parcurul. Uite că am găsit-o. Eu-l cunosc după privire. Mai știi? Știi, pe gravel, ce mai bun este gravel-ul mai. Cea mai bună prietenă al Maia este apa. Pentru că de câte eu găsesc diamante în apă, cel mai bun prieten, gravel-ul. Pentru că eu găsesc diamante în gravel, odată am găsit diamante în gravel. Dar nu jucam cu Maia. Eu, cei mai buni prieteni ai mei sunt apa, lava și gravel-ul. Da, ce mai nasol e că e dimineață. Avem iron? Vrei iron? Da. Bine, hai că iau iron lui Maia. Nu vin. La final și dau. Eu oricum nu folosesc iron-ul. Eu spărgeam cu torțele. Aud apă. Nu. Trebuie să nu dai de apă. Am o... Lăvuță. Cel mai bun prieten al meu. Apă. Am dat de apă. Nu apă. Apă, lasă-mă în pace să trăiesc. Nu zic așa că... Nu am zis că găsesc diamante în tine. Wow, apă. Păi și-o dă de apă. Ce mai mult? Oh my god, ce multă. Oh my god, de fapt e și un prieten.
găsi diamante. Nu-i doar. Ok. O să mă sufoc așa că acasă înapoi. Înapoi, mamă, o să mă sufoc. O să mor. V-am zis eu că mor. Maia, nu muri necată. Oh. Că după aceea eu devin un necat de ăla și după aceea trebuie să debat. Bă, dar mama, deși nu mai găsesc mine. Vreau să apă în sus. Să duc că mi-e la în sus. Aoleu, trebuie să dau. Telefonam. Dă-ți teleport la mine, ca să nu mă... Ok, Da, eu mai folosește mai teleportul. sau o streșchiu. Da, 3 kg mai folosește. Lavă, ai dat de lavă. Ai dat de apă și de lavă. Nu zic că ai găsit diamante de apă, că te-ai... Nu am găsit că e puțin apă. Lavă, e o mină de lavă. Bă, ce să-mi dă. De ce ești tu tocmai la lavă? Ha? Ce ești tocmai la lavă? Ce prieten. Bam, câte gropi sunt, eu pic în ele. Dacă ai șade un prietenul tău lava, Aici la mine. Așa, mai departe. vino aici că am găsit eu lavă. Ce-am găsit? Ce ai găsit? Prietenul meu cel mai bun. Nisip? Reston? Au lavă. Și eu aud la tine. Nu, dacă nu se aude. Nu știu ce vreau să joc eu cu sunetul pornit. Ia, uite, am un steag cu 13. Ce? De astea roșii. Eu am un stack și 33. Apă! Nu, apă. Minecraft. Nu, apă, Minecraft. Da, cred că era mina mea. O să mai iau un pic și o să mai dureze un pic și o să auzi cum o să zic. Cum e. Da, o să revin după ce găsesc ceva prin apa asta. Da, am revenit. Nimic acolo, din păcate. Cât m-aș fi chinuit eu să găsesc. Și o să auziți cum o să mi se strice internetul pentru că mai am super mega un pic. Ia, hai, începem mai să spate. Haideți să începem. Da. Să se așa. Dar nu o să auzi pentru că nu știu pe ce să dau tare să auzi decât toate la maxim. Wow! Ce? Nu trebuie să batezi nici măcar un bloc. Că... Ce? Băi, periculos. Deci, știi de ce e? Camera era aproape plină cu gravel, Maia. Bă, am zis ceva așa. Ah, da. Dacă dau de apă aici, mai știi că te-am zis un video la un moment, știi video ăla cu elevii romângezi când află că sunt școlile. Da. Așa fac. Când
Da, tu de mie și dacă găsești restul, da. Diamante mai rar, nu? Nu mai? Da, eu vreau ca mai vreau să nu mai existe apă. Din cauza de acolo. Din cauza... Foame. Domnul Ian găsește numai diamante în apă. Oh. Este așa, am găsit mai multe diamante în apă decât în... Da, și în apă am vorbit, am zis și eu. Dar am găsit mai multe pe ăsta pe în mine, direct așa, dar nu în apă. Da, Am ce da, am apa e cel mai bun prieten al tău. avut bulan. De ce? Bulan ca să... Deci dacă suntem 2 like-uri, o să enchantăm armura lui Maia. Da, să știți, M-am plictisit Să în dați- vină, vreau afară. mai tu vrei afară? Da. Și ce faci dacă nu vrei să faci tu o stesilă de diamant? Păi dacă nu găsesc. Caută, mai hai să arăt eu cum să sapă. Bine. Și rapid. Deci te pui pe shift. Stați un pic. Deci te pui pe shift. Unde se poate mai? Duci acolo. Și așa. Și mergi așa. Să așa, așa am găsit eu multe diamante. Mai prinde să pui o torță. Ba, mi-a spart torta, ca de obicei. Ce să fie? Am Diori pentru că nu-i mult. Diori. Găsi mai diamante, stai să-ți dau TP la tine. Oh my god, am shower. Da, stai, le iau eu. Mai, că e mai puține. Mamă, deci știi ce am găsit? Hai, ia-le tu atunci. Hai, mai, ia-le tu. Dacă... Oh my god, deci ce am găsit? Mai vreau să dau mai multe. Puteai să mai multe diamante dacă să le luam eu. Da, totuși. Totuși. Da, mai nu știe că am fortune. Și cu fortune asta poți să iei mai multe diamante. Am găsit și aur și diamante și de toate. Și de toate. Deci am dat peste mina asta și am pus toată și diamante. Bun, acum să plecăm. Stai să mai explorăm un pic. Da, peste prietenul ăsta. Da, am uitat că suntem Pocket Edition. Am arătat Pocket Edition. No, era mic, care faza asta. Am picat în altă mină. Mai cum vrei mai multe diamante? Mai nu vrei mai multe diamante? Păi câte ai? Eu vreau să-ți dau, uite, cu tunacopul ăsta, eu pot să-ți iau mai multe diamante, să-ți iau mai multe. Da. Tu să ți iei tu, deci. Dar să le luam eu. Nu ai voie. Nu ai voie. Concursul ăsta așa, nu ai voie să stai până la finalul jocului.
Bine, stați un pic, că o să pun... Și am găsit și diamante. Iarăși am găsit diamante. Iarăși. Am găsit. Da, stai că mă duc la ea acum, stai că mă duc. Alo? Da. Bine, dacă ați văzut ceva, că nu am făcut un bug. Și nu știu de ce nu se mai vedeau aici inimile și armura. Dar am rezolvat, de asta am pus pauză repede. Am dat drumul aici și de asta, da. Nu m-am creativ. Și nici realitatea, nu știu de ce, da. Deci, hai. Sabia. Bine, hai să vedem. Deci... E petrecere! Hop, așa! Da! Diamante, asta-i thumbnail. Da. Câte diamante sunt oare? Aici nu e. Sunt până acum 3 diamante. 5. Eu și aici. Mai o... Nu este click. Ia. Nu tot să mai dacă vrei poți să vii și tu aici. Că vrei poți să vii și tu. Ok, îmi dau teleport. Da, să nu fug diamante. Nu. Dacă n-am destule, da? Concurs de diamante. Care mi-am dat. Oh my god, câte ai găsit? Nu știu, da, cred că-i petrecere. Mamă, deci cum să găsești atâtea diamante? Bine, sunteți gata să le luăm? Diamantul să avem. Aveam 22 înainte. Acum să vedem câte să avem. Dar 57, mamă, a dat 35 de diamante. 35 de diamante n-am cu Fortune. Cu Fortune 3. Da, și mai are 5 diamante. Te-am văzut. Cu Fortune a găsit ea 3 diamante acolo. Și cu Fortune nu i-a mai dat încă 2. Nu știu de ce, a găsit 2 blocuri. pară, mă duc cu mila mea. Bine, dar mai oricum nu mai avem timp, deci hai să facem aici. Așteaptă-mă, stai să fac viteză. Nu mai avem timp, din păcate, dar o să mai filmăm un episod mai târziu, dar o să-l postăm mâine. Deci, azi suntem în data de... Azi? De suntem? Ianis, azi suntem în data de 12 martie. 12, da. Suntem în data de 12 Ianis, și... să-ți fie rușine că ai dat-o mie. Dar nu am ce să fac, să facem altro. Altro. Ai nu de aici, de aici. Nu de profile, video. Da, deci gata. Ai. First person, third person, front. Mai uite-te sus. Bine, dar noi, cam cu acest episod, noi în data viitoare am fost Ianis, dar n-ai uitat tu ceva? Da, am uitat. Da, un like este egal. Deci dacă dați un like, eu îi dau un diamant lui Maia. Deci, da. Câte like-uri primim, atâtea diamante îmi dă. Bine, cam cu acest episod, noi în data viitoare. Pa, pa.